Serviciul de noapte la Radio România Actualități cu Felix Crainicu. Bun regăsit pe unde radio și pe internet romaniaactualități.ro sau pagina de Facebook România Actualități. Mă bucur tare să ne reauzim într-o noapte de marți după vacanțe, prima emisiune după vacanță. Costin Petrescu Petri, bun venit, mulțumesc pentru că te afli alături de noi. Îmi pare bine să te văd și pe auditorii tăi și pe cei care vizionează emisiunea asta. Îi vom ruga să ne adreseze întrebări și să fie alături de noi. Vreau mai întâi să citesc de pe pagina 3, de pe coperta 3 a cărții pe care am avut bucuria să o achiziționez zilele trecute, AXMA, Steaua Iubirii Eterne. Descendent din intelectuali interbelici, la 4 ani face ceva studii de pian. E vorba despre invitatul din această seară, bineînțeles. După școala primară Mântuleasa, celebră după Marele Eliade, intră la liceu. La 12 ani, cu alți elevi, fondează grupul pop-rock The Pioneers, devenit Olympic 64. Un nume important, un nume mare din rockul românesc. 68, Institutul de Arhitectură Ion Mingu din București, printre fondatorii Club A, un alt reper extrem de important pentru toată suflarea rock folk din România și nu numai. Devine membru plin al trupei Phoenix din 71, anul renașterii. Participă la albumele Cei ce n-au dat nume și Muguri de fluier, IP-ul Meșterul Manole, emisiuni TV, radio, concerte și turnee memorabile în țară și străinătate. Contribuie și la Cantafabule, dar se retrage înainte de apariția albumului pentru terminarea studiilor de arhitectură. Diplomat în 1974. Ca arhitect, lucrează la un institut din București, cântă cu jazzmeni renumiți, Mircea Tiberianu, Marius Popu, Johnny Reducanu și așa mai departe. Apare în alte proiecte cu Cătălin Târcolea, Mircea Florian, Nicu Alifantis. Schimbarea de destin, 77, grupul de muzică contemporană Hyperion. Turneu Portugalia, rămâne la Paris, unde se dedică arhitecturii. Apare rar în România după 92. Mulțumesc că ești acum alături de noi și aș vrea să... Mare plăcere. Să te întreb așa, pentru că îmi place foarte, foarte mult să dedicăm o bună parte din emisiunile de marți educației și în a inspira pe cei tineri. Și erau perioade în anii de demult când era foarte greu să ajungi alături de un idol, să pui mâna pe el, să vorbești cu el, să bei o bere, nu știu, era aproape de neimaginat pentru mulți oameni. Acum aproape că nu mai există idoli care să te inspire și care să te ducă pe drumuri și mă refer acum la generația cea mai tânără din spate. Sau cel puțin așa percep eu, poate e greșit. Care e adevărul cu asta? Te referi la idolii tineri, adică ai generațiilor respective. Mici tineri, da, nu, cred că există și alți idoli, dar sunt cu totul alți idoli. Pe vremea aia existau acești idoli, în ghilimele să le spunem, dar exista o cortină în același timp, deci erau idolii de dincolo de cortină și erau idolii de partea cealaltă. Noi eram cei de partea cealaltă. În fine, și a trebuit să ne adaptăm la momentele acelea. Deci idolii există întotdeauna și cred că vor exista. Nu aș vrea să intru într-o discuție mai complexă despre ceea ce înseamnă idoli, dar idolii fac parte din acest parcurs al acestei experiențe care înseamnă viață. Că ești adolescent, că ești senior, la o vârstă respectivă, tot ai niște idoli. De unde ar trebui să pornim discuția noastră? Pe o pantă a scrisului, a muzicii, a vieții? De unde o luăm astfel încât să... De unde vrei. De unde vrei. Uite, de la Malagamba, am citit pe net că toată lumea a auzise dintr-o perioadă de ești malagambist. Nimeni nu știa ce înseamnă expresia asta aproape. Cel puțin din insula mea, nimeni habar nu avea de chestia asta până târziu, poate după anii 90, în care am citit și eu despre Sergiu Malagamba. Cum era în perioada aceea? Sergiu Malagamba era un personaj extravagant. În primul rând că era baterist, dar era muzician baterist. El la un moment dat a fost chiar conducătorul unei orchestre, dacă nu mă înșel, mi se pare că chiar cea de la Teatru Tănase. Hazardul a făcut că la un moment dat el a venit cu o trupă la mare, eu eram mic, aveam 4 ani, cam așa, 5 ani și eram cu părinții la o masă unde
nașul meu sau nu mai știu exact, îl cunoștea pe Malagamba, îi cunoștea pe băieții din orchestră și l-a invitat la un pahar, cum se făcea, nu? La un șpriț pauză, cum îi spunea pe premiu, mi se pare că și acum mai spune, și l-a invitat la masă să bea un șpriț. Și incitat puțin, m-a pus de nașii, m-a pus să bat niște chestii, adică să limit. O joacă. Îl făcea, sigur că da, să ne jucăm puțin. Și la un moment dat, după ce mi-a dat el 2-3 chestii din ce în ce erau puțin mai complicate, i-a spus nașii, dom'le, atenție că ăsta trebuie dat să studieze. Pentru că în mod sigur va ieși ceva. Deci Malagamba era un personaj colosal, eu nu mai mi-aduc bine aminte de el, chit că am cochetat la un moment dat, adică m-a dus taică-meu la el, mi-a arătat niște chestii pe tobe, pe nu știu ce, mai târziu, dar vreau să spun că el era un personaj deosebit care și vestimentar și prin aparența lui și prin faptele lui și în fine prietenii și găștile de muzicanți care erau, el era un tip deosebit și de aceea ieșea foarte mult în față și atunci a născut această chestie care se chema Malagambis, de la Malagamba, așa îl chema pe el, cu pantaloni extraordinar de largi, cu gulerele înalte și cu un anumit tip de cravată, cu costumele colorate. Deci era un extraordinar și era un senzațional toboșar, adică era ceva extraordinar pentru perioada aia, mai ales că seturile de tobe nu erau atât de sofisticate, deci din câteva chestii el putea să facă niște chestii extraordinare. De aceea a fost foarte, foarte cunoscut în perioada respectivă. Era cumva o altă lume, a evoluat și muzica, te-ai dus și tu către altceva, către zona rock, nu? Da, o să găsiți între Fen și Le Corbusier povestea asta minunată. Profesora mea de muzică, pentru că a văzut că aveam ritm la școală, noi aveam o brigada școlii de muzică. Și eu băteam pe niște scaune, că nu aveai. Era și Nancy Brandes cu mine la școală, la pian, și încropeam și noi câte ceva, nu? Ca muzică, ca fraze muzicale. Asta m-a văzut profesoara de muzică și a zis, dom'le, să-i cumpărăm ăsta tobe, un set de tobe. Și m-am găsit la mine la școala, la liceu Coibu, că profesoara a adus un set de tobe, care era destul de complet, tobă mare, mică, cu cinele, cu fus cinel, cu tom-tomuri, premier, tot ce vrei. Și sigur că am fost nebunit, îți dai seama că să schimb totuși mesele și scaunele cu o garnitură de tobe, a fost extraordinar. Tipa asta o țin minte toată viața și îi mulțumesc, pentru că cumpărând acest set de tobe, eu am început așa încet, a urmat Mihai Viteazu cu grupul, cum ai spus și tu, The Pioneers se chema înainte, și pe urmă cu numele de Olimpic 64, pentru că la Olimpiada din 64, era la Tokyo, chiar în anul acela, era un concert la radio, o seară muzicală, ușoară, de muzică ușoară, și la un moment dat noi eram în culise, da? Și ăsta a anunțat, și acum pentru dumneavoastră o să cânte Olimpic 64, noi ne-am uitat, dumneavoastră, nu ne-a anunțat The Pioneer. După aia am discutat cu el și ne-a spus, dom'le, e mai bine Olimpic 64 decât The Pioneers. Adică era prea se vede. Și așa a fost, am avut mare succes, încântat. Sigur că vă rezerv plăcerea să citiți în cartea mea toată această poveste, care a fost frumoasă, a fost extraordinară. Cred că
și alții au trecut prin fazele astea, dar mie, bunul Dumnezeu mi-a dat această posibilitate. Poveștile sunt cele care inspiră, care ne motivează, care ne dau de multe ori acel imbold de care avem nevoie pentru a ne agăța de ceva și a face un pas în sus. Da. O poveste din perioada aceea care te-a urmărit toată viața, un lucru pe care l-ai învățat și de care te-ai agățat de fiecare dată. Poate te-ai întors la el, poate te-ai inspirat, poate a fost ceva care te-a urmărit în toți anii. Da, tobele au fost de la început, dar atenție, în paralel era și desenul. Pentru că la mătușa mea mă ducea tata din când în când acolo, avea o curte superbă și îmi punea niște natură moartă și atunci mă punea să desenez. Ea avea o mână foarte bună, desena și a văzut la mine probabil niște calități incipiente și m-a pus să desenez. Mi-aduc aminte și acum, parcă miros și acum mirosul acela de trandafiri negri care erau cu niște, aveau înăuntru, cum se cheamă, pistilele alea, Okay. așa, erau galbene și mi-aduc aminte că mirosea frumos. Asta stropea curtea și eu desenam pe acolo. Deci asta a fost unul din momentele interesante, poate nu singurul. După aia, problema Olimpicului s-a dezvoltat și momentul cel mai interesant a fost atunci când am cântat în public și când televiziunea a început să ne dea pe post. Care era emoția, trăirea? Trăirea era extraordinară, uitai de tine. Noi am fost și o gașcă destul de interesantă. Pic Iglesias era la conservator, Teo, pianistul care nu mai este astăzi, un băiat foarte talentat. Eu eram la tobe, basistul iarăși era un electronist care se ocupa, îți dai seama, și de instrumente de stații care erau cu lămpi, cu chestii pe vremea aia nemaipomenit. Și era atmosfera aia extraordinară, mai ales că noi cântam la bar, la Perla, în fiecare vară, 3 luni de zile, eram acolo. Așa, deci era șeful nostru, era zona noastră de... Și repetam foarte mult, lucram toate piesele ca să vezi o chestie interesantă, m-ai întrebat ce m-a marcat, sunt mai multe, știi, mai multe momente așa interesante, presărate. Dorin Liviu Zaharia Ceabi, care e unul din marii mei prieteni, care a plecat și el tot acolo pe Axma sus, așa, făcuse piesele Beatles cu text românesc și noi cântam o serie întreagă de piese, nu știu, cred că erau, 20, cel puțin, și le cântam cu text românesc și era nebunie, pentru că textele erau interesante, haioase, simpatice și venea o lume acolo care cânta cu noi piesele, adică... Bun, textul în română e interesant, mai ales acum ar fi super interesant de revăzut textele acestea, dar atunci de ce? Mai sunt, textele sunt, textele există, din nefericire nu s-au imprimat piesele. Asta a fost și asta e o discuție. Dacă vrei facem o emisiune separată, pentru că nu pot să-ți povestesc în 5 minute. Deci așa a fost să fie. Știi cum e? Oamenii au un destin. Au un destin după, că nu poți să spui de unul că va avea destinul cu tare. Asta ar fi extraordinar. Dar ăsta a fost destinul, ca acest olimpic să nu rămână decât cu, eu știu, un minut filmat la festivalul care era organizat de arhitectură, unde eu am intrat mai târziu. Că și asta a fost o altă perioadă. O altă poveste și o altă epocă. Dar hai să ascultăm o primă bucată muzicală. Am ales o secvență, de fapt tu ai ales-o și îți mulțumesc pentru ajutor din Oaș. Ne spui ceva despre piesa asta? Oașul? Da. Oașul va face parte din noul meu CD care se cheamă Axma Dreams, de data asta. Are conotații pentru că există o piesă care se cheamă Axma și care este dată după numele cărții. Bun.
Și aceste piese sunt niște vise. La fel și acest Oaș, care e o piesă foarte ritmică, foarte, să zicem, dansantă. Este un vis a unui personaj care visează o sărbătoare câmpenească. Și în această sărbătoare câmpenească, ceterașii, dubașii, tineretul, toată lumea este într-o exuberantă fericire, este într-un sătuc din Oaș, din superbul Maramureș, pe malul unui râu, și unde se desfășoară această chestie, unde iară intervine visul ăsta și care culminează cu tobe, cu percuții foarte multe, cu instrumente metalofone, cu gonguri, cu chestii de-astea. Deci Oașul m-a atras întotdeauna, și la Phoenix utilizam ritmurile astea la un moment dat, care sunt ritmuri ancestrale, sunt ritmuri foarte vechi, din tradiția noastră populară, și care se integrează în, cum să spun eu, în filonul ăsta al tradiției noastre, al celor care pe undeva ne-au inspirat, ne-au transmis chestia asta, pentru că ritmul ăsta atât de redundant și tam, ta, tam, ta, tam, tam, ta, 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 tam. Cine nu-l cunoaște, adică cine nu l-a dansat vreodată, adică este... Ei, și este un tip care visează acest Oaș. Hai să ascultăm.
Radio România Actualități, serviciul de noapte și Visul Oșan din albumul pe care urmează să-l ascultăm cândva integral, nu? Într-un viitor apropiat. Costin Petrescu Petri. Foarte apropiat. Foarte apropiat. Discul o să iasă în curând. Uh-huh. Are aceste 5 vise, Oașul e unul din ele. De acolo, din Maramureș, și pe sunt unele foarte îndepărtate. De ce vise? Sunt niște vise pentru că AXMA este, de fapt, o formulă de rev, adică de a fi în... Trezire, cumva. Exact. Și celelalte urmează această cale. Acum sunt îmbrăcate în ideea de vis, în sensul în care este foarte interesant să te duci într-o zonă în care tu nu mai ești prezent, dar în care găsești ceva. Da? Adică este de fapt un fel de, cum să spun, rezolvarea, nu, fabricarea unui tablou impresionist. Este o muzică impresionistă, nu? Pentru că are diverse culori, are diverse. Și la un moment dat ele sunt în așa fel alcătuite încât ar putea să reprezinte chiar niște vise. Adică sunt de fapt niște personaje, nu știm care, și care sunt niște vise care se întâmplă pe diverse teme și pe diverse zone ale globului nostru. Aici sunt reprezentate doar câteva, care am crezut eu de cuvință să le bag pe CD-ul ăsta. Ok. Întrebarea ar fi așa. În general, oamenii spun că asta este lumea reală și visul se întâmplă undeva, în funcție de teorii, într-o parte sau în cealaltă. Dar sunt multe teorii care spun că noi trăim într-o amăgire, într-un vis și că, de fapt, lumea reală se află în altă parte. Și cu ocazia asta aș vrea să facem trecerea către AXMA, către carte. Care e părerea ta? Care e viziunea aici? Între vis și realitate? E foarte complicat subiectul, dar așa, de la am spus două vorbe mai înainte și am să încerc să sintetizez destul de rapid toată chestia. Deci, această moarte iminentă determină la un moment dat căutarea și apropierea de ceva care nu este palpabil, pentru că noi, în materialismul nostru, în existența noastră, învățăm să fim materialiști și de la naștere până la moarte suntem aproape în continuu materialiști. Dar noi trăim în acest materialism, dar noi putem să trăim și într-o virtualitate, putem să trăim și într-o irealitate, da? Noi suntem reali, dar putem să trăim și în această irealitate. Această irealitate se ivește cu ocazia acestei morți iminente, în care sunt sute de temoaniaje de martori care au povestit ceea ce au văzut de acolo. Și de acolo au văzut niște chestii firești, fie în cadru medical, fie în cadrul unor accidente grave, nu? Care poate să dureze ore întregi, sau posibilități de come care durează poate chiar o zi sau două, iar aceste personaje s-au reîntors și au povestit pasajul lor în această lume. În moto-ul cărții AXMA există câteva vorbe dintr-o carte a lui Pim van Lommel, ăsta fiind un doctor cardio la început și un doctor psi extraordinar și care studiază acest fenomen cu o echipă întreagă. Treaba este de 30 de ani, 20 de ani. Americanii au fost printre primii care au sezizat acest lucru și care au intrat în subiectul ăsta. La întrebarea către Lommel, care a dat niște interviuri și chiar pe net vă invit să le vizionați, Pim van Lommel este un olandez. La întrebarea, bine, dom'le, sufletul ăsta există, dar unde este el localizat? Lommel spune, păi da, este delocalizat.
Bun, dar dacă e delocalizat, atunci unde e? Păi este delocalizat în univers. De fapt, el este localizat în univers. Adică noi suntem legați la univers, cum s-ar spune. Pentru că sufletul ăsta nu este nici în creier, nici în inimă. În momentul în care se întâmplă nenorocirea în diferite ipostaze, în situații, acest suflet, care nu știm exact unde se situează, probabil că în creier este legat de creier, acest suflet se desprinde și se duce sus. În AXMA există acest suflet care se cheamă entități bioenergetice și care, sigur că sunt în extraplanetar și viețuiesc în ghilimele în această zonă. Vă imaginați că aceste subtile entități bioenergetice pot fi de ordinul a miliardelor și miliardelor, nu? Și în carte o să găsiți mai detaliat cum aceste energii se pot întâlni chiar. Personajele văd că sunt orientate cumva către credința ortodoxă, o bună parte din carte că au un drum aparte, există o chemare către teologie. De ce ai ales drumul acesta? Da, pentru că pentru că această carte sigur că are o conotație. Când o citești trebuie să uiți că e scrisă de Costin Petrescu, dar vreau să spun că ea are o conotație. Pentru că și eu am o conotație legată de credință, sunt credincios și am vrut să văd mai în detaliu cum ar putea să existe din acest dincolo, care era amintit de mai multe ori în carte, în ghilimele, acest dincolo, această inefabilă. Tu ești pe o căpiță, chiar mi s-a întâmplat chestia asta, eram cu Maniciu într-un turneu și pe la Reșița, pe acolo, noaptea prin pădure, pe nu știu ce, nu mai aveam unde să ne ducem. Ne-am urcat pe niște căpițe, că era frică de lupi, de uși. Ne-am urcat pe niște căpițe, ne uitam cu capul sus, era un cer extraordinar, de fapt se poate vedea și altfel, dar mie mi s-a întâmplat chestia asta și acest cer cu atâtea stele și cu atâtea planete, că aceste stele nu sunt niște punctulețe, ci ele sunt niște stele care unele nici nu mai există. Dar noi știm foarte bine la ora asta, prin posibilitățile tehnice, că putem vedea foarte departe. Există astrofizicieni ăștia care explică foarte clar această chestie. Este un canadian foarte tare și care spune că putem vedea foarte departe, la ordinul a milioanelor de constelații. Dar ce este fabulos, spune el, este că nu mai știm ce e dincolo, pentru că există un dincolo. Deci, mie mi s-a părut foarte interesant să evoc chestia asta, dar legătura pe care tu o evoci cu ortodoxia, da, ortodoxia este creștinism, noi suntem creștini, suntem într-o civilizație de creștini și cu alte civilizații care au alte religii, foarte bine, dar creștinismul este religia noastră. Creștinismul, atât catolicismul cât și ortodoxismul, cu apropierile și cu diferențele lor, această religie a noastră este una din cele mai curate, cele mai așezate, da? Începând de la teologia dogmatică și terminând cu slujbele care se fac și toate prescripțiile pe care ni le dă biserica și care sunt foarte curate, da? Să nu mai vorbim de cele 7 taine, dar ceea ce trebuie respectat este bine să respecti. Deci credința pentru mine este un mod de a deveni echilibrat și de a respecta ceea ce este uman. Adică tu când te naști
Nu Ok. te botezi, te botezi, da? Botezul este o taină, este și o filozofie. Deci botezatul ăsta în numele lui Iisus Hristos, sigur că ne proiectează către un viitor al vieții noastre. Ori noi dacă întrerupem această linearitate creată de la botez, care este cel mai important de altfel, dacă întrerupem această chestie, înseamnă că ne îndepărtăm de acest filon al credinței noastre. Ori noi sigur că vorbim la un moment dat și de mântuire, vorbim la un moment dat și de părăsirea acestei lumi și intrarea într-o altă lume, prin ce? Printr-o poartă. Deci mie personal și prin educația mea, care n-a fost chiar atât de religioasă la început, dar după aia m-au interesat foarte multe subiecte legate de zona aceasta de creștinism ortodoxă. și eu trăiesc viața mea în această conștiință a acestui echilibru pe care îl implică religia și pe care îl implică respectarea anumitor percepte care sunt extraordinar de umane, că noi suntem oameni, adică trăim de la naștere până la moarte. AXMA, de multe ori am sesizat aspecte pe care le știam de pe internet, din istoria personală sau legate de trupe sau povești. Cât de autobiografică este cartea, în câte personaje te-ai spart, pentru că pare că ești și colo, și colo, și colo. Da, la un moment dat, știi, da, interesantă întrebarea. Știi, la un moment dat, în sinopsis, există un sinopsis al cărții, sigur, o chestie condensată, să-i spunem. Unele sunt totale, unele nu sunt totale, ca să ai și surpriza a citirii acestei cărți. Problema este că noi trebuie să vedem personajele astea care nu sunt legate de mine. Deci este un roman total separat. Are niște conotații, dar voi nu trebuie să știți că există aceste conotații de fapt. Știi? Okay. Însă, sigur că sunt povești care Atosul este prezent în sensul că am făcut pe Lenin în Atos și atunci sigur că cunosc multe chestii de acolo și pe care le-am trăit acolo. Multe chestii sunt trăite de mine în timpul vieții. Da? Există și niște cancanuri pe care puștii ăștia le fac. Acum, când tu mi-ai spus la începutul emisiunii ceva apropo de educație, dumne, puștii ăștia 4 care stau de vorbă în carte, deci ăștia sunt prieteni între ei. E o filozofie foarte grea de multe ori acolo, foarte complexă, nu în sensul de neabordabilă, ci pe care nu o întâlnești la fiecare masă. Da, chestia se întâmplă în cartierul armenesc, vechi, nu știu ce, Bulevardul Carol, fost Republici, așa, cu toate împrejurimile și cu școlile și cu chestii. Deci aici este vorba de vestitele găști ale băieților cu pantaloni scurți, că așa era, care se urcau pe garduri și prin pomi și prin nu știu ce. Și ăștia cresc la un moment dat și evident că încep să discute tot felul de teme, tot felul de povești, de influențe, să se întrebe. La un moment dat mai cresc și discută, sigur, și politică foarte mult și despre artă. Suntem în comunism, ăștia sunt de familii destul de bune, de intelectuali, sigur că sunt ofensați de tot ceea ce se întâmplă și atunci discută între ei. Eu stăteam și mă întrebam, acum chiar că am scris chestia asta, dom'le, astăzi există găști de, nu, poate să fie de 3, de 5, de, eu știu, care se întâlnesc, discută, ies de la școală, sau, dar astăzi eu îi văd foarte mult numai cu telefoanele în mână, deci ăștia n-aveau telefoane pe vremea aia. Însă, sigur, și telefonul este extraordinar de interesant, îl folosim și noi, dar, dom'le, ca să te limitezi la chestia asta și să produci din chestia asta pe grupuri, pe chestii, numai o chestie care are o alură superficială,
nu mi se pare o reușită și nu mi se pare nicio, cum să spun eu, o deșteaptă evoluție. Deci mie mi se pare totuși un regres față de atunci. Cu toate că există tentația, știi, să te întrebi, bine bă, dar și noi nu făceam tot așa? Ei, nu făceam chiar așa. Deci, nu știu, parcă erau alte chestii. Deci, citind cartea asta, sper ca foarte mulți să-și reamintească, în primul și în primul rând, O epocă și foarte apusă. mulți poate să vadă un alt mod de a, cum se cheamă, de a se reuni, de a vedea altfel lumea, de a aspira la niște chestii. Pentru că, atenție, ăștia 4 băieți, ăștia aspiră toți către ceva, da? Unul devine doctor, 2 devin arhitecți, și altul e filozof, acest Dorin Liviu, da? Care tu îl știi. Un imens Da, al folclorului și rockului românesc. Bine, hai să revenim la muzică. Uite, GPS. Ne spui un pic despre GPS, te rog? Da, sigur. GPS, nu știi ce înseamnă GPS cu... Bun, GPS aici nu e GPS, aici este das Glasperlenspiel. Glasperlenspiel, adică jocul cu mărgele de sticlă. Uite, îți propun să ascultăm secvența muzicală și după da, o aia ascultăm și spun imediat. O lasă în bec. Acolo, în bec, încet așa, în spatele vocilor. Uite, avem și niște întrebări de la Croco. Salutări, Croco, mulțumiri. Uite, îți mulțumesc mult pentru că prin tine ai ajuns Salut, Croco. în studio. Dar mai întâi să vorbim despre GPS până când... Deci Glasperlenspiel este jocul cu mărgea de sticlă al lui Hesse. Cartea asta a fost când am citit-o, a fost o carte de căpătâi, efectiv. Deci este viața unui magister Ludi, acțiunea se petrece într-un viitor
da? Într-un viitor nu foarte îndepărtat, dar un viitor apropiat, să-i spunem. Și acest personaj, care este un tânăr, el evoluează pe o anumită curbă a vieții și intră în niște ordine speciale, cum ar fi și cel benedictin, intră la școala aceasta specială, cunoaște un faimos magister Ludi care îl învață și care studiază împreună cu colegii și cu elevii care au acolo acest joc cu mărgele de sticlă, care era un joc colosal, extraordinar de greu și care îți aducea, evident, niște satisfacții de ordin psihic și de Era ordin... ca o meditație, era un joc Exact, spiritual. exact, ai zis foarte bine, se îndrepta și pe meditație. Deci, se pare că ar fi faimosul joc Go, pentru că de fapt nimeni n-a știut ce a vrut Hesse prin această chestie fabuloasă, cu acest joc cu mărgelele de sticlă, știi, de fapt sunt niște bile, nu cumva. El ajunge Magister Ludi pentru că adevăratul mare Magister Ludi moare și acest knecht ajunge Magister Ludi într-un limb, face și o școală orientală la început, evident că are și studii orientale și mai ales la această mănăstire benedictină. Deci el a avut o viață colosală, însă viața lui se termină tragic, știi? Se termină tragic în sensul cosmicității morții. Adică, de fapt, el se eliberează, cum ar veni, dar printr-o chestie extraordinar de paradoxală, știi? El moare necat cu noul lui adept, înțelegi, care îl pierde din vedere și el moare. Deci piesa urmărește traseul ăsta, evident, punctată, prin niște frazări, dar așa am crezut eu. Deci ăsta este Glasperlenspiel. Mulțumesc pentru împărtășire. Uite, ne scrie Croc o seară bună, chiar și în aceste sonorități arhaice, ancestrale, se simte arhitectura lui Costin. Și întrebarea era cât de mult vom descoperi din trăirile și existența reală a lui Costin Petrescu în această carte. A intuit cumva direcția pe care mersese. Păi, în primul rând trebuie să o citiți și trebuie să discutăm. Da, în fine. Nu sunt neapărat eu în cartea asta. Am scris-o, dar nu sunt neapărat eu. Eu sunt curios, cum ți-am spus ție la sfârșitul cărții, este un moment. Și sunt foarte curios ce ar crede lumea despre acest moment, ce scrie acolo. Nu pot să... Nu spunem pentru a lăsa bucuria fiecăruia, eu l-am tratat drept o interpretare personală. Da, și am zis probabil că eu am ales în funcție de cultura, nivelul și locul în care mă aflu acum, pentru că s-ar putea peste 10 ani, aflându-mă în alt loc al evoluției, din toate punctele de vedere, să cred altceva. Dar momentan am ales o anumită... Ești pe drumul cel bun. E bine, în sus pe Axma. Zine, te rog, despre ce e vorba în viață? Pentru că am vorbit despre foarte multe lucruri profunde în această noapte și nu numai. Despre ce e vorba în viață? Da, e scurt timpul. În viață, despre ce e vorba? Viața înseamnă naștere și moarte. Viața este o experiență. Noi nu știm cum se va desfășura. Deci cei care sunt lângă noi la început ne dau un impuls, ne dau un imbold, ne protejează, au grija noastră. Astăzi încep să dispară cei 7 ani de acasă. În Franța nici nu se discută de chestia asta. Mi se pare ceva infernal. Și aici, la noi, cred că tot așa. În Uniunea începe. Dom'le, cei 7 ani de acasă sunt extraordinari. M-a întrebat ce credeți pe viață. 7 ani de acasă sunt extraordinari atunci când înveți
totul, cum să mănânci, cum să vorbești, cum să te comporți, și după aia începi să intri în viață. În momentul când ai intrat în viață, acum eu povestesc ce cred eu, în momentul când ai intrat în viață, lucrurile pot lua diverse curburi, dar Dumnezeu care te ajută să intri în viață, El îți dă o cale foarte limpede și foarte curată pe care sigur nu o cunoști exact, dar tu dacă respecti, atunci treburile merg gradat și se desfășoară către bunul sens și către o aspirație și către o dezvoltare a vieții, până spre moarte, până spre seniorie și până spre moarte până la urmă, că la un moment dat se termină. Dacă se termină foarte devreme, nu e în regulă, e un accident, se întâmplă ceva, poate să fie o chestie genetică și atunci nu avem cum să controlăm chestiile astea. Dar dacă se întâmplă din cauza noastră sau dacă se întâmplă din cauza mediului în care noi trăim, sigur că există niște perturbări care sunt foarte delicate, până la urmă pot să fie și foarte dureroase și noi trebuie să ne protejăm. Deci eu viața așa o văd, ca un echilibru, trebuie să cunoaștem extraordinar de mult, cât se poate, un domeniu nostru de bază, că fiecare are un domeniu de bază, atenție, asta e, și pe urmă și din alte domenii, și trebuie să avem o foarte mare grijă, pentru că toate aceste acumulări, după mine, ne ajută dincolo. Pentru oia care nu există dincolo, nu au cum să-i ajute. Dar eu mă pregătesc, nu, cu toate aceste chestii, pentru viața de dincolo, pentru că în viața de dincolo probabil vom evolua altfel, într-un alt mod, într-o altă chestie care, uite, în carte sunt două personaje care trăiesc acolo. Da. Cei doi copii. Bun. Spuneai despre partea de bază. E muzica sau e arhitectura? La tine. Dacă vrei așa ca filon, care e prima? Ca filon tare este arhitectura, desenul și arhitectura. Știi, când am ajuns la Paris am avut marea șansă să desenez bine și românii în general erau bine pregătiți de școală. Era făcută, Ion Micu era făcută după Bozarul francez și desenam foarte bine și desenau foarte mulți foarte bine și atunci românii erau foarte apreciați. Deci ce vreau să spun este că arhitectura m-a ajutat enorm. Dar muzica, care a mers în paralel, nici nu știu cum am putut să le fac pe amândouă, de multe ori mă mir și eu, însă muzica îți dă această suferință internă, această fericire, știi? Că îi spuneam lui Donu Ionescu la un moment dat și l-a preluat-o și îi zic, băi, eu sunt foarte frustrat. Și zice, bă, Costine, dar de ce ești tu așa frustrat? Păi, dom'le, sunt frustrat pentru că eu nu o să pot niciodată, dar niciodată să fiu ăla din sală care să mă aud pe mine. Ai înțeles? Deci e o chestie colosală, știi? Și, în fine, e o frustrare metaforică, știi? O figură de stil, să zicem așa. Deci, viața cam asta înseamnă pentru mine. Pregătirea pentru cealaltă viață mult mai interesantă, probabil am zis. Bine, o să te rog să ne spui în final și ce ar fi trebuit să atingem și nu am reușit până să ne vorbești despre Tutankamon. Este poate ceva care era important să spui și n-am știut să te întreb. Astă seară? Nu-mi dau seama. Îmi face mare plăcere să stau cu tine de vorbă. Ești un foarte bun interlocutor, foarte drăguț și îți mulțumesc că m-ai invitat. Nu știu dacă sunt multe gânduri care îmi vin acum, dar eu cred că cel mai important este să avem grijă să fim echilibrați. În toate, nu? În toate, în absolut, în relații, în tot, în acțiunile noastre, să încercăm să avem acest echilibru și modestie și această trecere prin, am zis adineauri, experiența vieții, naștere, moarte, să o trecem cu calm și cu speranțe și cu... Deci asta este foarte important, foarte important.
2 vorbe despre Tutankamon, te rog, pentru a apuca să ascultăm măcar 3 minute din piesă. Tutankamonul este un voiaj în Egipt. Extraordinar, care sigur că m-a terminat pentru că am studiat arhitectură pe vremuri despre Egipt și n-am apucat să o văd. Și acum câțiva ani am făcut un voiaj pe Nil fabulos, cu vestitele feluca aia extraordinară, cu templele fabuloase și chiar când mă plimbam pe acolo mă gândeam oare cum erau acești faraoni, acești preoți, cum erau, cum făceau ei. Și s-a născut într-un târziu acest vis în care tu, Felix, o să te așezi pe pernele bărcii lui Tutankamon, care erau niște bărci extraordinare, speciale, foarte speciale pentru faraon și o să stai lângă el și la un moment dat o să visezi împreună cu Tutankamon o plimbare pe Nil, înțelegi? Absolut, minunat. Hai să închidem cu Tutankamon, avem știri la fix și ne auzim după aceea. Mulțumesc mult! Cu mare plăcere, sănătate!